Salutare fraților, sunt Laur, bine v-am găsit pe canalul meu. Ăsta este primul episod și sper să vă placă. Jucăm niște CS:GO, Salut, salut. niște wingman așa de încălzire, că după jucăm niște compe. Sperăm să batem. Nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe, pentru că sunt nou pe YouTube și aș vrea să văd foarte multă susținere din partea voastră, ok? O să-i las canalul în descriere pentru că el se apucă. Și da, cam atât, să vedem, începe runda, în 30 de secunde. Bă, dar ăștia să-mi voți cu aia, adică stau pe loc, nu știu. Bă, nu știu, al meu nu stă pe loc. Al meu stă pe loc. Văd că Cum îmi trage, schimb da. mâna. Pac, pac. E bun. Păi ce, ai făcut febră la dreapta, mai sunt pe stânga, mă. Aia da, bă. Am înțeles. No scop, din perete ceva? Hai că... Mamă, îți dau CS-ul mai încet că mă rupe la Da, și eu îl dădui pe 30%. Pe 30%? Da, Mă în rupe căștile la în blană. mine. Păi și eu am căștile în blană. Păi și tu pe cât ai? Eu acum joc cu el pe 17. Hai bă, vezi că ține short-ul. Ține-o lungul, Din hai. pitul. Din pitul, ia uzi, din pit. Taci puțin. Tu cablie tiribomba nahui. Cred că banană ăștia, bă. Hai că banană. Bă, apartament. Amândoi, a sărit. Unul mort. Bravo, mă. Bravo. Hai, bă. Facem eco să avem după aia bani de... Ne luăm, eu mi-au doar diffuse kit. Ulico, my friend. Îmi luai diffuse kit ca să Da, avem după bani de... yes, bă. Bă, ce rank e ăla la tine? E Golnova 1? Da. Oh, ce mișto arată. Cam slăbuz, nu? Ăștia sunt aici în... Ia, le Să dau? fie Le dau? apartamente. Le dau? Apartamente? Mare capă, frunte mi-a Unde? pus-o. Unde? Apartament. Nu, cred că vine short. Cred. Taci. Dă-le tiri bomba. Taci. Mamă, s-a tras aici. Hai că... Rundă. Hai că S-a măcar acum avem bani, bă. Da, avem. Asta Hai că da. avem. Bă, sper că a început filmarea, adică nu știu. Hai mă, că n-are cum ești, mă. Hai bă, că trebuie să mă... Ce? Da, Am durat, înțeles. hai mă. Uită-te dacă început filmarea. Dacă... Stai să văd. Da, a început. Dacă își bagă spin-bocii de-alea, e clar. Lasă, frate, să faci. Lasă să bagi. O bagă Ce de vezi aia, așa fac cum zboară prin banană. Ia, fii atent, uite la mine. Bă, ce pralex. Stai bă că-mi băgai spin-botul. Hai că... Spin-bot dacă e ceva. Vezi să n-apeși pe tasta aia, să se vadă pe filmare. Da, bă, ce-ai? Stai că l-ascund. Ia uite aici. E Dragon Lord, dar nu se vede, e sub acoperire. E magnezium sub acoperire. E Dragon Lord sub acoperire. Asta, da. Ia, fii atent că își iau capul în pământ acum. De n-au ei capul în pământ. Nu, vezi acum cum li se schimbă numele. Ia, stai. A, nu. Life is good și... Life is good, este. Merge secundele. Merge. Te doi flash pe lung. Șș. Să zic eu dacă intră. Unul mort? Gata, mă. Bravo, mă. Bă, dar nu Am merge să jucat dai eu. reload. Ce dracu nu merge să dau Cum să reload? nu meargă, mă? Nu merge rău, fii atent că... Controle... Reload. E bani ceva pus pe el. Păi că... Fii atent că nu merge să dau reload, bă. Hai că jucăm fără reload, băieți. E Mamă, bine. idee de titlu. Hai că s-a tras aici. Am tras. M-am optit, m-am dus. Unde e ăla? Le în bază? Nu întrebați de ce am CS:GO cu dată română, nu prea le-am cu engleza. Așa. Reîncărcare. Ia uite bă pe ce aveam pe alt. Aolo, bă. What the fuck? Ce... Nu știu cum dracu am dat. Ia. Stai. Hai că am luat AVP-ul.
Hai că l-am pe Denis pe motor, că intrase. Da, și eu Bă, l-am stai pe tu acolo? Da, stau eu aici. Le dau eu smoke apartament. What the fuck? Bravo, Făcurăm contact vizual 2 secunde. bravo. Au smoke apartamente. Am înțeles. Vino încoa. Bă, nu trage. Stai parcat. Hai să fim sănătoși. Le dau jab la pe dulape, jur. O vă dau pe frunte. Mă, e bă șofer pe glonț. Mare flash ce mi-am luat. Wow, ce pune. Apartamente, mă. Îl țin la intrare acolo, în boiler. Oricum are bomba pe mid. N-are ce să facă. Dar nu fac eu tiri bomba pe el. Îi dă 22. Hai că... Hai că e bomba aici. Unde? Stai. Îți vine dreapta. Șt. Care-i dreapta? Merge asta pe Pe shift morți, ce acum mă ești și nebun. vine, mă. Dreapta, dreapta, dreapta. O, dracu, că mă sperii. Bă, lăsați bomba acolo, mă. Bă, dă-o dracu, că fac tiri bomba pe el. Ia du-te în site. Ia du-te în site. Nu, nu. Ce ai făcut cu metre? Pe frunte. Da, camizi cu Bă, asta. n-am bandă și mie drop. N-avem concurență, bă. Bă, Camizi. n-am bandă și mie drop. Hai că l-aruncat și... Bă, tu chiar îmi dăduci drop? Coi, câți bani aveai? 8000. Pula mea. Vorbește, bă, frumos, bă. Păi ce, bă, primesc demonetizare sau ce? Dar cum? Hai că... Mare flash a dat ăsta. Aici e în dreapta. Am dat hit. Lasă-mi-l mie. V-am să-l iau. O, hapsânule. Hai că... hai să că le joacă dăm... și băieții dacă e. Da, joacă. Bă, vreau să le iau, să le dau molly la picioare. Adevărat? Adevărat. Le Ne dau eu, apucăm na. să jucăm latero. Hai că mai... Gata, pentru tine am dat. Oricum, la 7-1, dacă se face 7-1, jucăm la tero. Intrare pe balcon. Uai, am dat-o. O, GG. Cam easy, bă. Să zicem. Easy cu băieți. Aia, bă, dracu, au 4 kill-uri cât tine la adunate. Ar fi să dăm global aici, ești nebun? Nu e greu, bă. Nu cred că e greu. Dai de unii care chiar trag bine și știu să joace. Trebuie să... Hai încă o rundă, îi luăm acum la pistoale. Mamă, luai Hai cu mine, Gucci. hai cu mine pe lung, vino ca. Stai că mă tai arma pe stânga. I-am dat cap, Te dus unul pe apartament. Hai că intru eu. intră. E aici, mă, în Aici. stânga e. Apartament era. Am bomba? Aici ai, mă, lung. Eu uite, mă, nu merge să plantezi bomba, iar strică controlele. Vino, mă, încoa. Bate-te, fine, bate-te. Hai că am tras-o. Bă, ce strike. dracu, mai că... Ce am, mă, pe... Plantare, folosire. Ia să- singur sunt. Să-mi dai armă să văd. Mamă, trebuia să iau neghie, bă. Ha, să-mi bag. Bine pe flash. Uite-l pe ăla. Raca-taca-taca-taca. Sus. Sus unde? Minus 45. Hai că, bravo, mă. Nu știu dacă merge să plantez bomba cu aia, că mutaia ești nebun la cap. Mi-o dai mie și o planteze. Vedeți copii stickerul ăla cu MG? Niciodată nu o să ajung acolo. N-ai de unde să știu, mă. Intrat aici, mă. Bă, dacă pierd într-una, bă, 11 meciuri câștigate la rând și după 8 pierdute la rând. GG. Avem. Cam easy, mă, nu știu. Cât dracu filmai?
Păi, trec cu 10 minute. Păi, bun băieți, cam atât a fost și cu episodul acesta. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe. Aveți canalul Ovi în descriere și noi ne revedem data viitoare. Pa! Salut!